Iubitorii de animale au protestat în centrul Bucureștiului față de eutanasierea câinilor din adăposturi. Printre mesajele afișate s-a numărat și unul extrem de scandalos, cu trimitere la cazul lui Ionuț, băiețelul de 4 ani care și-a pierdut viața anul trecut după ce a fost sfâșiat de câini. Peste 500 de persoane s-au adunat în piața din fața guvernului după ora 16. Oamenii acuză autoritățile că timp de 20 de ani nu au încercat să pună capăt abandonării animalelor și nu i-au amendat drastic pe cei care aruncă maidanezii în stradă. Ei spun că uciderea câinilor nu va stopa fenomenul. Protestăm față de masacrarea câinilor comunitari, protestăm față de eutanasierea în masă, protestăm față de unii primari care au transformat câinele comunitar într-o afacere. Noi vrem pur și simplu să nu se facă eutanasie, aceste ființe să trăiască alături de noi și să găsim o modalitate de a rezolva problema asta fără ucidere, pentru că așa cum nu e permis să iei viața unui om, nu poți să iei nici viața unei alte ființe. Credem că ceea ce s-a întâmplat în ultimele luni a fost total sub influența emoțiilor, nu au existat discuții deschise, constructive, credem că soluțiile n-au fost epuizate, de aceea dorim de urgență oprirea uciderii. La protest a fost adus și un banner care a încins spiritele. Și vi se pare normal un asemenea mesaj? Puteți să ne argumentați puțin de ce vi se pare normal? Da, mi se pare normal. Asta nu e înjurătură. Ce înseamnă? Și cu e Ionuț. Asta e înjurătură pentru dumneavoastră? Ionuț este băiețelul de 4 ani care și-a pierdut viața sfâșiat de câini anul trecut în capitală. Nu toți participanții la protest au fost de acord cu opinia autoarei bannerului. Sunt unii oameni care, din cauza tramelor prin care trec de ani și ani, pentru că noi suntem pionieri în protecția animalelor, deci unii au căzut într-un extrem. Proteste față de eutanasierea câinilor fără stăpân au avut loc în 50 de orașe din Europa, susțin organizatorii din România.